Salutare tuturor, eu sunt Alex Joriu și bine v-am găsit la o mapă de parcurs. Nu este o mapă grea, chiar așa. Am descărcat-o de pe internet și n-am reușit să o testez încă, dar o să o testez acum. Au, am luat o căzătură. Începem de aici. Așa, ne urcăm în copac de vainuri. Și unde trebuie să mergem acum? Cred că aici, da, pe aici. Așa, mergem în copac. Ne urcăm în copac. Haide. A, gata. Nu vreau să urce skin-ul. Așa. Acum sărim. Mai sus, mai sus. Mai sus, mai sus, mai sus, mai sus. Tot mai... Opa. Felicitări, ai terminat mapa. Wow, fain. Un tortuleț. Ei, nu am primit. Dar să considerăm că am mâncat. Ce mică a fost mapa. Dar de aici... Ce mică este mapa. Uite așa. Căzui din greșeală. Ai terminat mapa. Ei, cam atât și cu acest episod. A fost o mapă cam scurtă, dar nu mă gândeam să fie așa. Și vreau să-mi spuneți ce să joc în Minecraft. Poate parcurs map, nu mai știu. Să facem și episodul 3. Poate vreți o serie de survival. Alex World. Da, îmi lăsați în comentarii. Eu sunt Alex Juriu și ne vedem data viitoare. Pa!